ce du-te și tu după bogății. Lasă, mamă, că nu-i vreodată lume de bogății. Mă duc eu să duc și încă mai multe. Cățălușa. Ia mai trece și încetul și... Nu-i trebuie să ieși. Lasă-o și... Hai, trece și în față. Ia. Doamna! Foarte frumoasă și harnică, fii milă de mine. Îngrijești pentru că ți-e prinde și eu. Ei, Iaca, nu mai e murdărea să nu trătăți puțin mai mult. Foarte bună și harnică. Îngrijește-mă și curățește-mă de orniți, că ți-e prinde și eu gândire. Nu mai fac nimic și nu mai e murdărea să nu trătăți puțin mai mult. Foarte frumoasă și harnică, îngrijește-mă, că ți-e prinde și eu gândire. Nu mai e murdărea să nu trătăți puțin mai mult. Foarte frumoasă și harnică, ne fie foarte, ți-e prinde și eu gândire. Ei, nu e murdărea să nu trătăți puțin mai mult. Bună ziua, babă! Bună ziua, fată! Ce hoți în aceste locuri și ce lingești? Am găsit și bogăță și mici, dar și eu ăla altul, mi-ai dat cu Sonia. Ea sunt la copilași, care clonat. Și mâine când mă voi întoarce de la biserică, să facem niște bucăți.